Acești ochelari vin gata asamblați, așa cum îi vedeți aici, și sunt foarte ușor de folosit. În față, ochelarii au o porțiune care se deschide, îți pui telefonul cu o aplicație VR înăuntru, după care se închid cu niște scai și ești gata să te pierzi în realitatea virtuală. Două elastice țin ochelarii asamblați, dar am observat că cei de la Google mai au un elastic în partea de jos unde îți pui telefonul. Acesta ajută ca atunci când te joci, telefonul să nu ți alunece în ochelari la fel de ușor. În partea stângă, ochelarii au doi magneți, unul care se mișcă pe exterior și unul fix pe interior. Când tragi de magnetul exterior în jos, telefonul simte schimbarea în câmpul magnetic și interpretează asta ca un click sau ca și cum ai atinge ecranul cu degetul. Și este folosit în diverse aplicații sau jocuri. Să vorbim puțin despre cum funcționează acești ochelari și ce creează efectul 3D. Ochelarii au două lentile care focusează imaginea să te poți uita la telefon așa de aproape, iar aplicațiile VR împart ecranul în două și îți prezintă un cadru dintr-o perspectivă puțin diferită pentru fiecare ochi, creând efectul 3D.